Aici. Lasă să dea. Așa băietul limba. Da, tapicitul ți-a dat. Ești așa de frumușită. Când îmi vine să te iau a tață. Da, du-te iau, tată. Nu te pieptănăm, îți va fi toată poftele. Da, să vezi. Stai să mai dea și de la mine, te uite, mai e. Ce-mi pleacă, fata? Ia poștiu. Te putem. Nu am putut schimba. Da, să facă tunutonul. Nu e așa, da să facă tunutonul, ce-o bat. Tata, iau mă. Nu bate, tati. Nu bate. Le poate iau, poate tata o vodă. Nu? Te notă mă. I-am pus notificul tău aici. Da, să-mi dea și pe al tău. Da, că eu spun. Înțelegi? Eu mă. Atât ține pantă. Leuț. Picituță. Anina. Papa de la mine.